Bun, pregătim băița la bebelica. În casă temperatura este de 27 de grade. Deci am făcut puțin cald, deoarece bebelica stă în rospilica goală. Așa, acum să verificăm apa. Avem aici de la H&M Digital pentru măsurarea temperaturii. Este super bun. Măsurarea temperaturii a apei, bineînțeles. Bun, să adăugăm un pic de apă fierbinte. Fierbinte! Bebita, tempoita. Punem apă fierbinte. Băița are un prosop de bumbac care stă pe el. Apa trebuie să aibă temperatura de 37-38 de grade, e ideal. Bun. Acum verificăm apa. Trebuie să intre apa în prosop. Cea fierbinte. Iar am pus apă rece. Doar 30 poate. Trei, 34. Ce care e? 34. 34 de grade. Noroc! Deci nu e bine. Sunt doar 34 de grade. Trebuie să ajungă la 37 măcar. Bun, 37. 37,3. Perfect. Ok. Hai, cucutica! Ce facem, băiță? O să plângem un pic. Facem un pic de circ. Facem un pic de teatru. Facem băiță. Facem băiță. Cucutica. Facem băițuca. Băița la bebe. Trebuie să încercăm să facem cât mai rapid, până nu se răcește apa. Deci prima oară o spălăm pe față cu un tamponaș curat. Spălăm pe față, să avem grijă să nu intre în urechi apa. Dar Cocu, dacă te țin eu. Te țin eu. Hai că-i bine. Băscuța mea. Țip. Cate? Pe căpuleț. Hai că-ți mult pe lumare.
Ai pălul mare. Am pus așa multă apă acum. Am încălzit. Mai am și dinți. Am zis dinți ca o cuneca mea. Hai să te spăl pe cap cu un pic de săpunăr. Mamă, ce rău să ai doar 2 mâini. Câteodată. Da. Până pe căpuleț. Uite că nu simți nimic, cocuța mea frumoasă. Așa, pe gâtuleț. Așa. În spate. Pe buldihan. Avem buldihanul mare. Supărat. Burtică. E cald. Nu din cauza că am eu emoții. E cald, am făcut cam cald. Nu am emoții. Și ceea ce e foarte bine, nu cocuța mea. Nu știu cum să te spăl așa că... E că mai avem puțin de acum. Și că începe să țirci, să faci circ. Hai să te dați pe spatică. Da. Facem baie peste tot. Face? Bun, și acum iată că nu pot să plătim pe căpuleț. Pe căpuleț? Hai. Hai că imediat e gata. Bravo. Noroc. Noroc, cocuța. Noroc. Gata. Bine, am îmbălățit destul acum. Îți dată cu cremă și nu se mai duce crema. Bravo! Suntem gata! Suntem gata! Uite, cocuța, e gata! Ai făcut băițe, cocuțe! Bravo! Bravo! Și acum, punem un pic flonul. Să uscăm.